Salutare, bine v-am regăsit la canalul Flavius Tech. Astăzi avem la prezentare, dacă pot spune așa, o tastatură de la Logitech pe care o am de ceva vreme și vreau să-i fac un review după vreo 2-3 ani de utilizare. Tastatura este Logitech G915 TKL. Switch-urile sunt tactile, este o tastatură mecanică. E dedicată pentru gaming, sau cel puțin așa spune Logitech. Eu sincer nu aș recomanda-o ca fiind o tastatură pentru gaming și o să vă spun pe parcursul prezentării și din ce cauză nu o recomand ca fiind folosită pentru gaming. Eu personal am cumpărat-o mai mult pentru a tasta pentru blog și pentru utilizarea la office, la birou. Tastatura asta e demențială pentru ce o folosesc eu, însă nu este pentru oricine și cu siguranță nu o pot recomanda pentru gaming intens. Și o să vă spun și din ce cauză nu o pot recomanda pentru gaming. Nu înțeleg de ce Logitech o marketează ca fiind o tastatură dedicată pentru gaming, când de fapt mai mult aș vedea-o folosită în industria, nu știu, scrisului, unde se scrie foarte mult. Pentru blogări e excelentă, pentru, nu știu, în media, jurnaliști sau cei care scriu foarte mult la tastatură. E senzațională această tastatură, însă nu pentru gaming. Câteva cuvinte scurte despre tastatura asta. În primul rând, aspectul e lesne de înțeles din ce cauză. Foarte subțire, destul de slim. Carcasa e de aluminiu, dacă nu înșel, ceva metalic. Pe spate are un loc special pentru a pune stick-ul cu care se împerechează wireless. Bineînțeles, avem și o baterie, un acumulator litiu care ține destul de mult, dar la sesiuni de gaming intens nu ține chiar atât de mult. Ține cam 2-3 zile, aș putea spune că ține această tastatură. Ce îmi place la ea? Îmi place rotița pentru media, multimedia. Eu o folosesc foarte des la Winamp, încă sunt de old school și folosesc Winamp pentru muzică și e senzațională. Din păcate eu i-am pierdut stick-ul de împerechere wireless Lightspeed și sunt și foarte scumpe, însă eu repet, nu o folosesc la gaming. Un light gaming, un gaming ușor merge, e foarte bună tastatura. Ce-mi place la ea, pe lângă faptul că are materiale de calitate, îmi place foarte mult iluminarea. Față de alte tastaturi de gaming, iluminarea la asta e fenomenală. Stați să închid puțin lumina, să cam așa se vede tastatura. Dacă nu mă înșel, e la intensitate maximă, aceasta e cea mai intensă. Ce îmi place că nu are lumină reziduală pe lângă taste foarte mult, spre deosebire de alte tastaturi. Asta e un lucru care îmi place foarte mult. Alt lucru e faptul că sunt low profile pentru mine, că tastez foarte mult pe blog și la muncă o folosesc, e fenomenală tastatura, deci o recomand din tot sufletul. Partea de gaming, caracteristici cheie care o diferențiază de alte tastaturi. Switch-urile în cazul de față sunt tactile. Eu am tastatura din altă țară, deci are un layout din altă țară, din Germania, așa că vedeți ou ăsta specific pentru el. Dacă o cumpărați din România, bineînțeles, aceste taste folosite pentru diacritice, egal, minus, toate tastaturile sunt diferite. Asta e cu layout german, dar dacă o cumpărați din România, veți găsi tastaturi cu layout în engleză, bineînțeles. Nu știu dacă sunt și în română, nu cred că sunt în română, cel puțin nu de la Logitech G915. Așa, spuneam de gaming. Avem pe lângă faptul că tastele sunt tactile, eu personal aș fi vrut să cumpăr linear, taste lineare, dar nu am găsit atunci când am cumpărat-o și am mers pe varianta tactilă, dar aș fi preferat lineare. O caracteristică cheie e iluminarea RGB LightSync. Softul de la Logitech se împerechează cu stilul de iluminare și în funcție de cum folosiți puteți să puneți profile diferite, culori, puteți să setați culorile și direct din tastatură, diferite profile. De exemplu 6 e când apăsați e dinamică, apăsați pe o tastă și toată iluminarea, sunt foarte multe profile.
Însă dacă pierdeți stick-ul, cum am făcut eu stick-ul de împerechere, veți avea câteva limitări la soft și nu puteți să setați memoria tastelor și iluminarea nu o puteți seta. Aveți câteva limitări din privința asta, dar dacă o folosiți pe Bluetooth, la fel, ea are înăuntru o memorie internă care stochează felul cum o configurați, dacă o configurați în anumite feluri, dacă îi setați macro-uri și toate cele și le va salva în memorie, dar cu limitări din privința Bluetooth-ului. Eu așa o folosesc pe Bluetooth sau pe cablu, bineînțeles, direct. Aici aveți butonul de wireless Bluetooth, aici e pentru gaming, vă dezactivează, dacă nu mă înșel, tasta de Windows, de Start Windows, să nu se mai activeze când sunteți în gaming. De aici setați nuanțele la RGB, la iluminare, aici tastele de media și rotița pentru volum, tot pentru media, pentru volumul sunetului. Deci, asta e una din caracteristicile cheie. Iluminarea e senzațională, vă spun că eu am și alte tastatură, o să comparăm mai încolo și cu tastatură, vă mai arăt o tastatură de gaming, care tot la fel e marketată de gaming și în realitate n-aș zice că e de gaming. Are conectivitatea wireless Lightspeed, scrie și aici Lightspeed. Vă reduce foarte mult din input lag în gaming. Cei care joacă de regulă jocuri, shooterele în special, care necesită un timp de reacție foarte scurt, da, când o folosiți în modul wireless, are un input lag foarte mic dacă o conectați cu dongle-ul ei original. Dacă o conectați pe Bluetooth, veți avea un input lag insesizabil, nu știu câți dintre voi veți simți acel input lag, e vorba de câteva milisecunde în plus pe Bluetooth. Deci pe modul wireless Lightspeed, împerecheată cu dongle-ul pe care eu nu-l mai am, bineînțeles că l-am pierdut și mi se pare și foarte scumpe, în jur de 200 de lei un dongle. Bine, în condițiile în care tastatura nouă e 800-900 de lei, 200 de lei n-ar fi așa o risipă de bani, ca să spun așa, da? Eu personal nu o folosesc la gaming. La gaming, de ce o marketează Logitech și înțeleg tehnologia care o folosește în tastatură. Au tehnologia NK rollover și anti-ghosting. E într-adevăr. O marketează și probabil de asta o și trec în categoria gaming, pentru că au tehnologia NK rollover. Caracteristicile astea sunt esențiale pentru tastarea rapidă și complexă la combinații de taste. Sunt foarte precise și nu poți să dai greș din privința asta. Privința asta înțeleg Logitech de ce o marketează ca fiind tastatură de gaming. Până aici totul ok. Profilele, se poate seta profile, nu știu dacă vedeți, avem aici 3 profile, M1, M2 și M3 și MR. Puteți să setați profilul favorit dacă vă jucați un anumit joc și aveți taste macro pe profile sau genul ăsta, veți face din softul lor. Softul e destul de simplu de utilizat, nu e ceva super complicat și puteți să setați profilele cum vă plac. În concluzie, de ce nu spun că e de gaming? Și o să și facem o comparație. Așa arată switch-urile, o să vedeți și mai de aproape, o să fac un zoom. Switch-urile, în cazul ăsta avem parte de switch-uri maro și tastele, bineînțeles, cu profil jos, foarte mic, și cu 2 urechiușe. De asta nici nu o recomand pentru gaming. Asta e și motivul pentru care nu o pot recomanda pentru gaming. În momentul în care veți apăsa tare la jocuri dure, unde apăsați repetitiv o tastă și apăsați foarte tare pe ele, acestea vor ceda. Mai mult ca sigur vă spun că vor ceda imediat. Nu imediat, dar după 2-3 ani, mai mult ca sigur vor începe să se strice tastele. Nu să se strice, dar se rupe urechiușele astea și veți fi nevoiți să cumpărați tot setul pentru o singură tastă. Dacă vi se rupe, dacă îmi dați 900 de lei pe o tastatură, vă așteptați la o calitate mai bună. La tastat, sunetul este senzațional și încă țineți cont că aceasta este o tastatură tactilă, cu switch-uri tactile, nu este liniară.
dar sunetul este destul de jos, fiind tactilă. Ca să facem un test de sunet, am pus ambele tastaturi una lângă alta să vă faceți o idee cum sună o tastatură low profile tactilă și una mecanică dedicată, care au switch-uri clicky, care fac destul de mult zgomot. Cam așa sună Logitech. Și acum să vedem și Royal Cluj. Țineți cont că nu e cea mai gălăgioasă tastatură, sunt altele mult mai gălăgioase decât asta, dar din punctul de vedere al gaming-ului, aceasta e mult mai potrivită pentru gaming. Cât despre pasul tastelor, cât de bine e, ce înseamnă să fie low profile, din punctul de vedere al tastării, cu siguranță vă recomand Logitech-ul. Din punct de vedere al gaming-ului, vă recomand pe switch-uri înalte să mergeți pe tastatură cu profil înalt, să nu mergeți pe tastatură cu low profile. Mai mult din cauza felului cum e în cazul de față Logitech, cu sistemul acesta de prindere, de fixare a tastelor, de switch-uri, care e foarte sensibil. Vă garantez că după 2 ani o să înceapă să sară tastele, să se rupă, de aceea nici nu o pot recomanda. Cam atât am avut pentru astăzi, cu mine vă veți reîntâlni săptămâna viitoare. Pe curând!